bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Din păcate, tot ceea ce cred fanii despre Halil este adevărat. Până acum doar asta a dat de înțeles. Narcisism, egoism și aroganța. Este treaba lui dacă se lasă condus de o snurculă sinazmie, pentru că nimeni nu l-ar putea obliga dacă n-ar dori și el asta. Este mult prea comod ca să asia în propriile mai în cariera, dacă nu poate pleca la altă agenție serioasă, pentru că e bine asasi pana exista emanet, unde îl tin cu un suprasalariu, fata de cat avea înainte, de ce ar încerca și altceva. Bani să iasă, în rest, părerea publicului și ratingul nu-l interesează. Omi a dezamăgit când, în ultimul interviu a spus că e mulțumit sau fericit, că a jucat cu Nanuca în SES.3, cu cea mai slabă sa zisă actriță, din câte exista în Turcia, iar de Sila, cu care a ajuns pe culmile succesului și a luat premii, n-a pomenit nimic, de parcă nici n-ar fi existat. În fata mea, a decazut foarte mult și nu mă va interesa nici de acum încolo. Cât despre titlul vostru că ar da o injudecată pe o snurculă, asta nu va face niciodată, atâta timp cât este în lesa ei. Dacă ar încerca ceva, cu la ar strânge latul. Desi la nici nu ar mai trebui să pomeniti, pentru că le-a dat ignor tuturor celor din caramel, bazându-se pe justiția divină, care a început deja să facă dreptate. Un om care e normal la cap nu poate să urască atât de mult pe cineva care nu i-a făcut nimic și pe care nu îl cunoaște personal. În fond aici e vorba despre doi actori care au jucat niște roluri. Și dacă s-au îndrăgostit unul de celălalt, dacă au trăit și poate că mai trăiesc o frumoasă poveste de iubire, de ce trebuie să îi judecăm și să îi condamnăm? Sunt prea frumoși împreună, cred că și felul de a gândi și a se comporta i-a adus împreună. Niciun talent cât de mare ar fi nu poate reda magia dintre ei. Am în curând 67 de ani, la viața mea am văzut foarte multe filme și cupluri de actori, dar niciunul nu mi-a întors lumea pe dos ca acești doi copii frumoși și talentați. Dacă nu ne place cineva, eu cred că e frumos și corect să nu-l mai urmărim, fără acuze și jigniri. Oameni buni, voi care îi judecați pe Halil sau pe Sila, aveți copii? Cumva ați simți să auziți că sunt jigniți de niște străini, doar din cauza zvonurilor. Au și ei părinți care suferă. Eu le doresc toată fericirea din lume, ce le-aș dori propriilor mei copii dacă ar mai fi în viața, din păcate toți trei sunt îngeri. Și inima asta a mea plină de durere și bătrână, crede cu tărie că sunt împreună fericiți dincolo de aparente. Numai Dumnezeu are drept să judece, noi doar bârfim și suntem cârcotași. Dar companiile turcești intră în viața privată a artiștilor. Pentru că artiștii nu se pot îndrăgosti. Pe rău, dacă cel mai frumos lucru care există este dragostea, m-am gândit la fel, această tarta veche o ține ceva peste Halil și am spus-o de mai multe ori, poate sau poate nu, dar dacă Halil știe că o poate folosi din ciudă oricât de confidențial ar fi asta, prima promis că nu o va păsa niciodată. Bătrână tarta s-ar poate să se vede ca doamna Ceyhan, dar Halil s-ar poate nu. Așa când a început cu Emanet și lumea s-a interesat mare în serie tarta veche, prima a amintit de ce îi putea face ei. Pentru că el și Sila au devenit mai apropiat prin chimia lor naturală. S-ar putea ca Halil s-ar fi îndrostit de Sila iar Sila s-ar fi îndrostit de el. Dar tot ce face Halil este o protejează Sila de femeile ca oznuri și nu pot să o vede pe Sila rănită în orice de care ei. Așa că el nu spune nimic ce s-a întâmplat ei la setul Emanet și nu a deschis odată gura despre nimic, poate de asta a spus că au mercat în căi separate, încă protejoră Sila ca nu cadă cu el sau Halil îl protejă? Are acum pentru tarta vechea o znure ca un canon lasat. Mă gândesc doar la asta, cu toți putem vede iubirea pură și frumoasă dintre Halil și Sila și nu doar între Yaman și Seheroi, în ființă seturi de ochii nu pot fi toate căți cu ceea ce am văzut pentru fiecare 2 noapte ani. Este într-adevăr minunat.
În ciuda hărțuirii și comploturilor din scenariul prost al lui Nazmie, unde ar fi putut salva cel puțin jumătate din el. Dar merită urmărit până la jumătatea sezonului 2, pentru că atunci o astfel de fantezie cu creierul bolnav este cu siguranță exagerată, sau cel puțin până când Seher este în viață, adică până la episodul 415. Până atunci m-am uitat și eu. Acum o să mă uit la fel, chiar această femeie are nevoie de tratament, pentru că în serialul ei arată multă violență împotriva femeilor și de aceea actrițele fug înainte de finalul serialului. Da, Halil a vândut pentru bani, chiar și pentru cei care nu au plătit-o pe slab, dar i-au dat diferența, dar toată lumea te va uita curând, pentru tot ce i-ai făcut unei tinere vei plăti, fata care te-a părăsit a făcut-o. Eu nu înțeleg de ce îl tocati pe Halil într-una și nu îl lasati să conduca singur destinele. De ce trebuie să-i spună cineva ce are de făcut? Ca este egoist ca nu știe ce are de făcut ca umbla în baruri chiar până la 40 ani a avut pe cineva în spate de la îndrumat în viața? Ca si l-a făcut bine ca este excepțional și el este vai de el. Lăsați în pace pe amândoi. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali